Bun găsit, prieteni! Sezonul moto încă n-a început, dar noutățile sezonului 2019 au apărut și astăzi vă invit să facem împreună pregătirea de livrare la una dintre cele mai frumoase motociclete Ducati, Multistrada 1260 Pikes Peak. Cu colegii de la Ducati pregătim această motocicletă împreună. Pikes Peak este una dintre cele mai cunoscute curse de viteză în coastă, care în Statele Unite este considerată cursă de record. E un circuit de 20 de kilometri cu o diferență nivel de 1440 de metri. Sosirea acestui circuit este la o altitudine de 4300 de metri și pentru prima dată a fost câștigată de Ducati în 2011. Performanțe, repet, 2012, iar în 2018 același pilot, Carlin Dunn, a câștigat cursa cu acest model, Multistrada 1260 Pikes Peak. Ducati Multistrada 1260 Pikes Peak, motocicletă care are instalat motorul Testa Stretta de 1260, 4 supape pe cilindru, distribuție desmodromică variabilă, răcit cu lichid, motor care produce o putere maximă de 158 de cai putere la 9500 de rotații pe minut și un cuplu maxim de 128,5 Nm la 7500 de rotații pe minut. Motocicleta are amortizoare față-spate Öhlins pe spate modelul TTX 36, roți Marchesini forjate la fel ca pe modelele Panigale, eșapament Terminioni, multe componente de carbon, iar prețul acestei motociclete în România este de 25.045 de euro cu toate taxele plătite. Până la povestea viitoare, vă doresc ca de fiecare dată mii de kilometri de bucurii și mergeți cu grijă.